Măr 5. Ananas 3. Da. Căpșună 2. Abicoc 4. Cireșe 6. Mango îmi place rău 7. Da. Pară tot îmi place. Portocală Iete. 9. Banană 10. Da, mi foarte bun. Oh, chiar ăsta treia să fie pe locul 1. Și acum facem cu pancake. Pancake de ăsta un 7. Ai un pic bun. Ăsta 6. Da. Biscuite de asta mâncam în Italia foarte mult. Eu nu. 4. Doamne. Nu mai știu cum se cheamă astea, dar 5. 2. 3, adică. E tare. Că poate vine și ceva mai bun. Da, 1. la mine e ciocolată. 9. Da, e o pic bun. 2. Nu. Îmi place foarte mult. Mai să... chiar trebuia să fie pe locul 1 asta. Oh my gosh, mie mi-e frică. Nu știu ce joc e. Oh my god. Oh my god. Bine, ajung. Este animale de sub apă. Ăsta 6. 7. Meduză odată în Italia m-a ciupit 9. Da. Ăsta. Ia. Zgârie. Un 8. Nu, 10. Un 5. Nu o să treia pe 10. Știu că e dintr-un desen animat. Asta pe 3. Nu! Asta îl mănânc în